Am ajuns la Mănăstirea Jieț. Ia uitați-vă ce frumos este aici. Și în față se văd munții și zăpadă. Acolo sus este încă zăpadă. Se vede o pată albă. Am găsit aici un loc frumos printre brazi. Ia uitați ce frumos e aici. Și ce brazi. Și în acest loc, chiar pe malul râului, chiar aici, o să stau pe trunchiul ăsta și o să vă cânt. O să se audă și zgomotul apei.